Salutare tuturor, eu sunt Tene și bine m-am găsit la primul meu episod. Și am să vă încerc să facem și noi master. Fiindcă mai avem, cred că vreo 50, am 35 metri, da? Hai să mai putem și revenim din aici. Bun, am revenit. Și dacă nu lăsați și vă un like acolo, lăsați și un like, vă rog eu frumos. Așa că este și noi în comunitate. Și na, mai facem și noi. Și vă de comunitate. Dacă vă place ticheturile mele. Și de asta vă rog, v-aș ruga să apăsați acolo pe butonul de like. Să apăsați pe de subscribe acolo. Și na. Fiindcă m-a fost, mă motivează pe mine, și dacă tot mă motivează să fac și spate de diamante, de toate o să fac. Deci, da, nu uitați să lăsați acolo un like. Uleu, se pare că prima rând a luat-o ei, dar, na, nu contează. Dar contează, dar înțelegeți ce vă să zic. Adică, na. Adică mai sunt așa, mai sunt o groază de meciuri și na. Deci cum vă rog, dacă ați vrea și voi să faceți Grand Master, eu să vreau să vă ajut, dacă vreți. Eu să vreau feed-ul meu. Unul meu, cel mai are gigale. Cine mi-a dat mă finish? Haide bă, dar mie nu-mi dă nimeni revive, pur și simplu, așa că ce-am făcut? No, i-am dat... Bine, ia vezi? Bine, capul ăla frumos acolo. Bun. Da. Sunt acolo, aici mai sunt mai decât unul. Haide mă, că câștigăm rândul asta noi. Uite. Nu, de ce n-a luat bizonul? Nu, s-are 17. Bine, mă! Bine! Pe la spate a luat-o. Bine. Bun. O meci câștigat, egal la mine fericit. Bun, îmi iau cablu. Bun, haide. Trebuie să greșim, doar am un play. Haide mă, frere! Tot să-mi mai mie kill-urile. Am 489 damage. Și tu ai adică 405. Mă, pe bun. Avea ca? Mișto. Bun, haideți să vedem iar un pic timp să scoatem bani, ca să am bani. Îmi iau și eu. Ăsta, ca să nu așa. Nu mai mult și eu. Normal? Nu? Normal? De ce nu chezul ăsta că am pus oameni? Da. Are sniper omul, băganeș. Am băgat fără să vrea băganeș. Acum trebuie să mă rog.
oi păță, oi păță, oi păță, oi păță. Nu? Hai mă joc, bă, dar abia aștept să... Mamă, ce mă nervează magurile astea pe mine, mă nervează. Că pe acolo frumos. Nu la cu băianți, și cu magul și cu tot. Mă nervează pe mine. Colegul meu. Ai nabii. Dacă nu cădea pe ăsta, era acum... Bum, bum. Asta o să moară. Asta cred că la fel. Bine, mă. Dar tot am niciun kill, vedeți? Dar vedeți cât damage am? Adică are asta cu 735, 3 kill-uri și n-am cu 916. Hai mă, pe bune acum. Nu știu, am pe patru ce ăsta. Ok, de două naipi. De la o parte. Așa, mă duc pe geam. Aici mă duc pe geam. Unde mă duc? Da, că se țipă. Uite că văd cum se drup, să văd ce la dreptul meu. Acum unde să gel? Da, cred că e văd sau? Nu știu. Nu știu cum jos, am trebuie să le tot bani. Mă vezi? Bă, dar mie mi se blochează, mă. Da, uite ce player bun am. Diger. Cum? Diger. Cine da. Bă, viața mea. Dorim! Nu, că asta e bătut în cap. Nu, că asta e chiar bătut în cap. Asta e măgăis, ca mică pistă. O micuță lui asta, băi. Bun. Deci, da. Nu prea am eu norocul, dar... Na. Dacă nu mai dau, cred că 2 meciuri. Deci, mă pot acum. Amor. Nu cred că nu văd niciun play. Chiar nu văd niciun play aici. Papa acolo frumos. Du-te că-i de riv. Stai pe el. Ce mă rog. Hai mă, dă-o pula
pula mea de treabă, pe bune. Hai, mă dau pe bune acum, pe bune, când spun pe bune, pe bune. 0 kill cu 1200 damage. Ce dracu? Mă dau pe bune acum. 0 kill cu... Bro, pe bune acum. 2 asisturi. Și aveam, uite și cât mă am pus. 2 knock și 2 asisturi, 4 kill trebuia să am. Hai mă, dă-mi pe bune acum. Ăștia mi-a furat la kill-uri de nu mai pot. Mi-a furat kill-urile ăștia tot. Bun. Am revenit în al doilea match. Dimitri, băga mea, abia și să scoate Dimitri și Sonia. Nu să scoate. Dimitri. Dimitri, să vezi. Abia să vină o B48, să vezi ce bile scăia, care facă cu Sonia și Dimitri. Ce prost mai e și ăsta. Uite, ăla nu se dădea. Bă, dar ăla e pe ăsta, mă jur că ăla e prost. Uite și ăsta stă afecat. Ăsta pierdem clar. Vine zona, îl ia. Ce mai fac? De-te mă cu al tău. Și ăsta o să pierdă mai din cauza. Dai că stă el acolo. Efectiv, doi, pe mine, ce? 3, asta știu. Ce efectiv va fi 3? Nu știu. Ah, por unul. Scar. Uite, bro, nu. Haide. Oh shit, n-ați gura, n-am
Mamă, 3 pe mine, mă, coața. Nu, mamă. Până mie trebuie să pierdem clar. Uleu, mamă, 3 pe mine. Zero kill. Bă, tot același de medium, pe bune. Nu același de medium. Ok. Nu, ce? Bă, dar mie îi pot permis să blochează. După ce mă moară, gata. Uite, vedeți? Vedeți ce bine merg acum? Nu, mai că deja am de rost.